Instanța Supremă a României, la finele lunii noiembrie 2022, a pronunțat o hotărâre care îi vizează pe aproape toți cetățenii români care locuiesc și muncesc în Marea Britanie. Ca urmare a unei sesizări primite de la Curtea de Apel Alba Iulia, Înalta Curte a stabilit că persoanele, cetățeni români, care posedă doar un document provizoriu, permis de conducere, eliberat de către autoritățile din Marea Britanie, document intitulat Provisional Driving License, nu vor putea conduce pe drumurile publice din România autovehicule decât dacă posedă un permis de conducere eliberat de autoritățile din România. În cazul în care această categorie de persoane se va folosi pentru conducerea pe drumurile publice din România doar de documentul eliberat de către autoritățile din Marea Britanie, acestea se vor face culpabile de infracțiunea prevăzută de art. 335 alineatul 2 din Codul Penal, conducerea unui vehicul fără permis de conducere.